Justina, bine te-am regăsit și mă bucur să ne vedem astăzi, așa după ce emoțiile de la BAC au trecut. Suntem și la facultate, a trecut vara, totul a mers bine. Dragilor, pentru cei care nu mă cunoașteți, eu sunt Corina, am obținut nota 10 în BAC-ul de la istorie și mă ocup cu pregătirea elevilor pentru examenul de BAC, tot de la istorie. Astăzi am invitat-o pe Justina să discut un pic cu ea și să ne povestească cum i s-a părut în cadrul cursului Istorie de 10 și până să ne spui, Justina, așa toată experiența ta din cadrul pregătirii, sunt tare curioasă unde am mai descoperit și cum ai luat decizia să te înscrii la pregătire. Din câte mi-am amintesc, cred că pe TikTok eu căutam tot felul de videoclipuri despre istorie, despre bacalaureatul la istorie și erau mai multe videoclipuri, mai multe persoane care promovau această materie, promovau învățatul online, dar cumva tu m-ai atras cel mai mult, mi-ai conferit cumva încredere și de acolo, iar mai apoi te-am căutat pe Instagram, am văzut postări foarte interesante, foarte utile și am zis că dacă postările astea pentru toată lumea sunt așa, cum vor fi cele pentru persoanele care fac pregătire cu ea. Iar mai apoi ai pus tu probabil niște story-uri și am votat, iar tu mi-ai trimis mesaj, mie oricum mi-ar fi fost rușine să-ți scriu și apoi ne-am întâlnit și din nou mi-a inspirat încredere și am ales să fac pregătire cu tine. Super, super, Justina. Spune-mi un pic, oare mai ții minte când am început pregătirea, cam în ce lună eram? Știu că am vorbit înainte de Crăciun, dar eu nu mă simțeam pregătită să încep pregătirea și am stabilit că vom începe după vacanța de Crăciun. Mă gândesc că din ianuarie am început. Da, din ianuarie. Ok, bun, deci am început pregătirea în ianuarie și cam pe la ce nivel erai atunci, Justina? Cam la ce notă eram? Nu știu, eu mereu am învățat bine la școală, am luat note bune, dar nu mă descurcam să rezolv un subiect de bacalaureat. Iar mai apoi, după ce am făcut subiecte și le-a corectat ulterior Ana, luam undeva la, nu știu, am postat prima dată subiectul 1 și 2 și din 60, cred, că valorează, luam 40 ceva, adică greșeam. Și am ajuns ulterior să iau, când am avut subiectul 1, 2 și 3, 100%. Ok, deci să spunem un nivel aproximativ de la care am plecat ar fi un 7-8, cam pe aici? Da. Ok, și la BAC la ce rezultat am ajuns, Justina? La 10. 10 curat? Da. Super, Justina, felicitări din suflet, mă bucur pentru tine. Uite, sunt curioasă, ce simți că te-a ajutat pe tine de a-ai ajuns la nota asta? Toate materialele structurate și șabloanele. Eu fără șabloane nu știam să rezolv un subiect. Am făcut, cred că 3 subiecte cu șabloanele în față, iar mai apoi deja mi s-au imprimat. A fost ceva din instinct. Reușeam să fac subiectele cap-coadă, fără să mă uit pe șabloane și le rezolvam corect. Super, super. Deci șabloanele simți că te-au ajutat cel mai mult. Da, și orele de pregătire propriu-zise. Bun. Uite, Justina, spune-mi un pic cam care simți că a fost diferența dintre pregătirea alături de mine și pregătirea sau orele clasice de la școală? Păi, în primul rând, structura. La școală ni se dădeau informațiile nu în ordine cronologică. Adică noi am mers după programă, nu am făcut nimic în ordine cronologică, adică nu am început cu romanitate, autonomii și domnitori sau ce am mai urmat. Am luat-o în cu totul altă ordine și n-am reușit să țin pasul. Adică eu n-aș fi putut să învăț logic toată materia și n-aș fi putut să rezolv un subiect fără orele de pregătire cu tine. Ok. Deci simți că cea mai mare diferență a fost asta că ne-am luat lecțiile în ordine cronologică, simți că asta te-a ajutat? Da. Ok. Și modul în care ai explicat și ai structurat și ai schițat totul. Super, super, Justina. Uite, dacă ar fi să descrii toată pregătirea într-un singur cuvânt sau într-o frază mai scurtă, care ar fi aceea? Eficientă, plăcută, utilă
Bun, super, super, Justina, mă bucur. Înțelesul tuturor. Mhm. Uite, mi-ai spus că ai dat mai departe și la facultate. La ce facultate te-ai dus? La facultatea de istorie. Cum ai luat decizia asta, Justina? Păi am prins drag de această materie și mi-ar plăcea ca pe viitor să predau și eu, să ajut elevii de a 12-a sau de orice clasă să înțeleagă istoria. Ești un model pentru mine. Mă bucur, Justina. Cum te-ai prins drag de istorie? Că știu că la început nu erai așa trasă, simt că ți era destul de greu cu materia. Da, mi-era greu pentru că nu înțelegeam de la școală totul. Îmi plăcea istoria, dar nu înțelegeam, adică eu nu știam cine era Carol I, nu știam cine era Ferdinand, nu știam care când a fost, Ciorni, de unde a apărut, nu știam nimic. Dar ulterior, după ce am aflat și toată istoria a prins o logică, am devenit pasionată și vreau să îmi fructific această pasiune învățând toată istoria. Wow, Justina, mă bucur din suflet că îți place materia asta și ai prins așa drag de ea. Deși înainte lucrurile nu erau chiar așa de rost. Adică, cel puțin la început ne-am chinuit un pic până să înțelegem, până să prinzi drag de ea. Bun, bun. Super, Justina. Pentru elevii care urmăresc materialul ăsta și poate sunt indeciși, dacă să înceapă pregătirea cu mine, dacă să nu, ce le-ai spune? Să înceapă cu toată încrederea, să nu se gândească că vor irosi probabil bani, pentru că nu este deloc un preț mare pentru ce oferi, pentru timpul pe care îl dedici elevilor, pentru materialele pe care le oferi elevilor și să, nu știu, dacă vor rezultate mari, dacă vor să înțeleagă istoria, dacă vor să ia bacul cu notă mare, să apeleze la tine, pentru că vor reuși. Pregătirea o să-i disciplineze. Eu nu aș fi fost capabilă să fac subiecte de istorie dacă nu aveam un deadline, dacă nu știam că trebuie să-mi corectez o fată, ce fac. Ea vrea să fac chestia asta, dar dacă n-are ce corecta. Și o să fie mult mai disciplinat și o să reușească. Fără subiecte făcute, fără să înveți material, nu vor reuși. Fără munca din spate e imposibil. Clar. Bun. Super, Justina, mulțumesc din suflet, felicitări încă o dată, mult succes la facultate și mulțumesc. De ce nu te aștept aici să ajutăm pe elevi să învețe cât mai ușor la istorie, mai ales dacă ți-ai ales drumul ăsta. Cel mai mare drag. Super, Justina, mă bucur tare mult că ne-am văzut și acum dacă și tu urmează să dai bacul la istorie și vrei să înveți totul mult mai eficient și logic și mai ales să obții rezultate ca ale Justinei, note de 10, te aștept și pe tine în cadrul pregătirii cursului Istorie de 10 să învățăm totul mult mai ușor. Justina, mulțumesc încă o dată, felicitări și sunt tare, tare mândră de tine și în special de ceea ce ai reușit să faci cu istoria. Mulțumesc mult!